muzicanții din Bremen. Un măgăruș și un câine, un cocoș și un pisoiaș au căzut la învoială și-au plecat spre oraș. Aceste 4 animale cu talente vocale și idei muzicale au plecat spre oraș. Dar oare cât mai e până să ajungem în Bremen? Spre seară vom găsi oare culcuș și ceva de mâncare? Dar oare cât mai e până să ajungem în Bremen? Spre seară vom găsi oare culcuș și ceva de mâncare? Un măgăruș și un câine, un cocoș și un pisoiaș au căzut la învoială și-au plecat spre oraș. Aceste 4 animale cu talente vocale și idei muzicale au plecat spre oraș. Aceste 4 animale cu talente vocale și idei muzicale au plecat spre oraș. Sunt muzicanți, sunt vestiți și iată ce fericiți sunt acum bunii prieteni ce-au plecat spre oraș. A fost odată ca niciodată un măgăruș care trăia într-un sătuc îndepărtat. Deși bătrân, bietul animal se străduia să-i fie încă folositor stăpânului său. Hai, mișcă-te, neisprăvitule, de acum ești bătrân, nu mai ești bun de nimic. Asta mai lipsea, ce dezastru! Ce mă fac eu acum cu tine? Of, ce mă fac, spune? N-am reușit să ar câmpul astăzi. Vai! Ce tristețe să știi că nu o să mai poți face asta niciodată. Când eram tânăr, căram saci imensi și aram câmpuri și nu oboseam Ce deloc. vrei să faci cu măgarul ăla? Nu știu, de acum e bătrân și nu mai poate face absolut Și ce o nimic. să facem cu un animal inutil? Nu-i decât o povară. Trebuie să scăpăm de el. Poate are dreptate. Cu ce dăm pe mâncare am putea să cumpărăm un măgar tânăr, nu? Hei, e cineva aici înăuntru? Ah, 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 ah. Ah? Ah? Oh. Incredibil! A plecat! Săracul animal, mâhnit de spusele stăpânilor după ce le fusese credincios atâția ani, se hotărâse să fugă. Și acum ce mă fac? Unde să mă duc? Aha. Desigur, steaua călătoare arăta spre Bremen. Grupul acela a venit din Bremen, este excepțional. De necrezut! Au ritmul în sânge! În Bremen aș putea să devin și eu muzician vestit. Da, un muzician al grupului din Bremen.
Astfel, bietul măgăruș, sperând la o soartă mai bună, se hotărâ să ia drumul spre Bremen. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Dar ce ai pățit, prietene? Ce-i cu tine? Nu te simți bine? N-am nimic, sunt doar puțin obosit. Ești obosit? Așa cum poți vedea, am îmbătrânit. Nu mai am puterea și agilitatea de altă dată și acum obosesc imediat. Nu mai pot. Nu mai poți nici măcar să te ții după un iepure. Ai îmbătrânit și nu mai ești de niciun folos. Ia de aici! Stăpânul meu s-a înfuriat atât de tare încât sigur m-ar fi omorât, așa că am preferat să fug din fața lui. Te înțeleg, și eu am făcut același lucru, să știi. Da, dar la ce mi-a folosit fuga? Nu o să mai fiu altceva decât un câine bătrân și obosit? M-am gândit vreme îndelungată și am hotărât să rămân aici să mor. Poate e cazul să te mai gândești, prietene. Eu m-am hotărât să merg spre Bremen și să mă alătur grupului de muzicanți. Muzicanți? De ce nu vii și tu cu mine? Poate cu un pic de noroc vom reuși să devenim muzicanți cunoscuți. Nu cred că va fi greu. Eu cânt la flaut și tu la tambur. Tu la flaut și eu la tambur, da. O hotărâre excelentă. Hai să pornim la drum. Da, e mult mai bine decât să stăm aici în locul ăsta. Corect. E cel mai bine. Gata, hai la drum. Speranța îi dădu energie câinelui și astfel porniră amândoi către Bremen. Însă, în timp ce mergeau... Dar ce e asta? Oh, săracul motanel, ce trist pare el. Ei, motanule, de ce ești așa de trist? De obicei, pisicile nu se dau bătute așa de ușor. Nici că mi-ar putea fi mai rău și din această cauză aș fi vrut să nu mă fi născut pisică pentru a nu suporta astfel de umilințe. Oh. Ani de zile m-am comportat ca un pisoi veritabil. Când am îmbătrânit, am crezut că merit și eu un strop de odihnă. De fapt... Ce fel de motan ești tu? Nici măcar să prinzi un șoarece nu ești în stare. Nu, ajutor! Nu vreau pisici leneșe în casă, să știi. Ajutor! Nu credeam că stăpâna mea se va purta așa cu mine. Ce să mai fac în acea clipă, abandonat de toți? Povestea asta îmi pare tare cunoscută. Nici mie nu-mi spune nimic, nu. Săracul de mine, acum nu mai am nici măcar unde să stau. Auzi, amice, de ce nu vii tu cu noi la Bremen? Să te alături trupei de muzicieni. La Bremen? Nu vom reuși niciodată să ajungem până acolo. Îmi pare foarte rău să știi. De ce dacă nu vrea să vină? Păi, pentru că serenadele ar fi avut un mare succes în oraș. Motanii sunt specialiști în serenade sub clar de lună. Chiar crezi asta? Dacă pui problema în felul acesta, n-aș putea să te refuz. Deci, aveți noroc că m-ați întâlnit în drumul vostru. Hai, să mergem! Hai! Și astfel, mândrul motan se alătură câinelui și măgarului pe lungul drum către orașul muzicanților. Hei, iartă-mă, amice! Dar ți-a mai spus cineva că ai o voce formidabilă! Sunteți foarte amabil și vă mulțumesc pentru complimente. Din păcate, destinul meu se va sfârși destul de trist. În sfârșit trist? Ce vrei să spui cu asta? Sub acest cer albastru, sub soarele care strălucește în înălțimi, nu există nimeni care să poată înțelege durerea din inima mea. Mâine, la miezul zilei, voi fi servit la felul principal la masa oaspeților. Însă până în ultimul moment, până când îmi vor lua viața, voi continua să cânt cu toată forța pe care o am, să dau tuturor de știre că sunt încă viu. Sunt viu, trăiesc. Dar de ce nu părăsești această casă?
poți veni cu noi la Bremen și cu vocea ta minunată grupul nostru ar avea un succes imens. La Bremen? Mi se pare o propunere foarte interesantă asta. N-ar trebui să te încrezi în necunoscuți. Pe de altă parte, dacă rămân aici, sfârșesc sigur pe un platou. Bine, de acord, m-am hotărât, vin cu voi. Sunteți gata? La drum! Haideți! Și uite așa, măgarul, câinele, motanul și cocoșul, animați de speranța de a face ceva, luară liniștiți drumul spre Bremen. Să devin cântăreț? Ați avut o idee într-adevăr grozavă, căci eu nu m-aș fi gândit la asta. Sigur nu m-aș fi gândit. Ei, scuze, amice, crezi că mai avem mult până acolo? Oh, nu, m-am murdărit tot de praf. Of, niciodată nu mi-a plăcut să am lăbuțele murdare și cu atât mai mult nu suport pădurile. Nu le suport deloc. Oh, nu, iar să opriți să se spele. Lasă-ne în pace, o să vezi că ne va ajunge sigur din urmă. Pe unde mergi? Așteaptă puțin! Însă tot oprindu-se din loc în loc, le-ar fi luat o eternitate să ajungă în oraș. De fapt, la lăsarea întunericului, cei 4 erau încă pe drum. Astfel că măgarul și prietenii săi se văzură nevoiți să caute un loc unde să se adăpostească. Ei, prietene, ție nu ți-e foame? Te rog, nu mă mai face să mă gândesc. Oh, săracul de mine, cum am ajuns să dorm prin păduri. Ce bine e aici. Aici sus vulpile nu vor putea să mă prindă. O să mă așez aici și o să moței șonițel. Aoleu, ce dor mie de grămada mea de paie. Hei, ce s-a întâmplat? Vai, scuză-mă, m-a speriat zănaticul de cocoș. Hei, ce ți s-a întâmplat? Am acolo jos trebuie să fie o casă. O Casă? Da, și nici nu e prea departe. Pentru a se odihni în voie departe de pericolele pădurii, cei 4 prieteni hotărâră să se îndrepte către casa pe care o zărise cocoșul. Dar... Astăzi nu ne-a mers deloc rău. Ce ziceți? Adevărat, a fost simplu ca bună ziua. Casa era de fapt ascunzătoarea hoților care jefuiau de multă vreme acele locuri. Suntem atât de puternici încât nu ne este frică de nimeni și de nimic, așa-i? Hei, e gata cina sau nu? Da, domnule, mai e un pic, mai durează. Hei, atunci să vedem ce ne Trebuie să ne fie pe plac. Am nimerit într-o ascunzătoare de bandiți, care sunt însă mult mai norocoși decât noi, măcar au ce să mănânce. Ce nedreptate! Noi care am muncit o viață întreagă trebuie să răbdăm de foame, iar ei fură și se înfruptă păsăturate. Da, ar fi mult mai corect ca noi să ne bucurăm de mâncarea lor. Ai dreptate. Pentru a le lua mâncare ar trebui să-i facem să iasă din casă. Dar cum am putea face asta? Uite cum facem. Noi o să stăm așa și o să ne... Asta chiar că e o idee măreață. Taci, taci. Ups. Masa este gata. Oh! Da, vin imediat. Hei, nu ne servești? Imediat vin, domnule, imediat. Bine, acum faceți cum v-am spus eu. Suntem gata. Hai, suie-te. Iată-mă! Te descurci? Suntem prea grei? Am cărat eu greutăți toată viața, sunt obișnuit. Obișnuit cu ce e mai rău? Vin și eu. Aterizare reușită. Ipa! La fix. În seara asta mâncăm pe săturate, că doar o merităm. E adevărat, în cinstea noastră. În cinstea noastră. Hai. Haide, acum. Imediat. Ei, ce sunt zgomotele astea? Oh, nu! Trebuie să fie alți bandiți! Ia! Cât curaj trebuie să aibă să jefuiască un adăpost de hoți? Ia! Să stingem repede lumânările.
Uitați-vă, acolo e un monstru! Monstru! Ajutor! Încearcă să intre! Trebuie să fie o glumă! Fugiți! Ajutor! Ura, am reușit, suntem mari! Iupi, iupi, iupi! Nu-mi vine să cred cât a fost de ușor. Hei! Veniți încoace! Ce? Ce? Ia! Poftă bună tuturor! Ce bună mâncare! Și astfel, prietenii noștri au pus pe fugă banda de hoți și au reușit să-și astâmpere foamea. Apoi, după ce au mâncat atât, s-au simțit toropiți de somn și din moment ce casa a rămas goală, au hotărât să nopteze acolo. Chiar simțeam nevoia unui morman de frunze moi. Da, și avem și un acoperiș deasupra capului. Dacă mai mănânc atât, o să devin ca o minge. Ce bine, e prima oară când dorm și eu sub un acoperiș. Și în scurt timp, toți patru se cufundară într-un somn adânc. Nu departe de ei, căpetenia hoților se plângea de lașitatea de care dăduseră dovadă. Ce rușine! Am fugit de parcă am fi fost niște fetițe, nu hoți temuți. Cineva trebuie să se întoarcă să vadă ce s-a întâmplat acolo. Băieți, se oferă cineva? Nu. De acord, dacă insisti, te vei duce tu. Astfel, biata slugă a fost trimisă înapoi la ascunzătoare pentru a cerceta ce s-a întâmplat acolo. Aoleu, de ce trebuie să mă trimită pe mine? Am o inimă slabă și pe întunericul ăsta... Nu reușesc să văd nimic pe întuneric. E mijlocul nopții, ce-a fost asta? Aoleu. Ce ciudat să văd cărbunii încă aprinși. Mi se pare că erau pe aici, parcă... E un monstru, știam eu! Deschide-te! Deschide-te! Te rog! Ajutor! Aoleu, lasă-mă! Ajutor! Deschide-te, te rog, să fug! Au! Deschide-te ușa! Deschide-te poartă! Aoleu, mama! Ajutor-o, lasă-mă, că m-a mușcat și m-a bătut cu capitele măcară! Pentru hoț mi s-a părut cam fricos. Mai bine așa l-am speriat mult mai ușor. Trebuie să recunoaștem că ne descurcăm excelent în echipă. Așa e, și dacă vom continua tot așa, îi vom pune pe fugă pe toți, nu-i așa? Ce ziceți?
Sluga, terorizată de cele 4 animale, s-a întors în tabăra hoților și, mai convins ca niciodată de existența monștrilor, încerca să-i convingă și pe ceilalți. Trebuie să mă credeți, în casa aceea s-au adăpostit niște monștri teribili, trebuie să vedeți. Da, am văzut o vrăjitoare bătrână cu nasul lung și ascuțit așa. Da, așa era. Când a încercat să mă ucidă cu ghearne și pe urmă am luptat cu o creatură ciudată care avea un cuțit și mai ciudat. Da, și în grădină mă aștepta o altă ființă înspăimântătoare care m-a lovit cu un baston așa peste cap. Nu-i poate opri nimeni. Tocmai când voiam să mă lupt și eu, căpetenia monștrilor mi-au urlat cu o voce ascuțită. Întoarce-te la tovarășii tăi! Nici nu știu cum am scăpat. Nu mai e cu putință să ne întoarcem în casa aia. Ai dreptate, dar nici aici nu suntem în siguranță. Mai speriați ca niciodată, a fost nevoie doar de un mic zgomot pentru ca toți să o rupă la fugă mâncând pământul prin pădure. Cât despre cei 4 prieteni, văzând că hoții nu aveau de gând să se mai întoarcă, au luat în stăpânire căsuța. Au înțeles că împreună le era cel mai bine și că numai astfel se puteau ajuta oricând aveau nevoie. Și fiecare a dormit liniștit, visând că va face parte dintre muzicanții din Bremen. Dublajul a fost realizat în studiourile Empire Video Production. Au dublat în limba română Ernest Fazekas, Carmen Palcu, Petre Lupu și Marius Săvescu. A cântat Veneția Ghiță. Traducerea Manuela Stoicescu. Coordonator Ana Maria Chivu. Regia Laurean German. Inginer de sunet Radu Florea. Cât mai e până să ajungem în Bremen. Spre seară vom găsi oare culcu și ceva de mâncare. Dar oare cât mai e până să ajungem în Bremen. Spre seară vom găsi oare culcu și ceva de mâncare. Un măgăruș și un câine, un cocoș și un pisoiaș au căzut la învoială și-au plecat spre oraș. Aceste 4 animale cu talente vocale și idei muzicale au plecat spre oraș.